Bună ziua, prieteni! Astăzi, 5 mai, vom citi acatistul Sfintei Mari Mucenițe Irina. Mielușeaua ta, Iisuse, Irina, strigă cu mare glas. Pe tine, mirele meu, te iubesc și pe tine, căutându-te, mă chinuiesc și împreună mă răstignesc și împreună cu tine mă îngrop cu botezul tău, și pătimesc pentru tine, ca să împărățesc pentru tine și mor pentru tine, pentru ca să viez pentru tine, și ca o jertfă fără prihană, primește-mă pe mine, ceea ce cu dragoste mă jertfesc ție, pentru rugăciunile ei ca un milostiv, mântuiește sufletele noastre. Cu veselie duhovnicească să prăznuiască astăzi Biserica lui Hristos, cea dremăritoare pe făclia cea mult luminoasă, pe sfânta slăvită Fecioară Irina, care prin strălucirea faptelor și a cuvintelor ei, multora s-a făcut lumină, pe care, lăudându-o cu evlavie, așa să-i strigăm. Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă Fecioară! Îngerilor, asemănându-te cu curăția și cu râvna, apostolește, te-ai nevoit pentru dragostea mirelui tău Hristos. Multe necazuri și ostenele ai răbdat, și cu dumnezeiescul dor după el ai murit, pentru care și noi smeriți cu evlavie pe tine te lăudăm așa. Bucură-te, mlădiță cerească din vlăstarul lui Hristos, bucură-te, vlăstarule tânăr cu rod prea frumos, bucură-te, sămânță aleasă și mult roditoare, bucură-te, porumbiță sfântă și mult cuvântătoare, bucură-te, a multor suflete, rază de mântuire, bucură-te curată și blândă mielușea din turma lui Hristos. Bucură-te că învățăturile tale multora au fost de folos. Bucură-te că prin strălucirea vieții tale Hristos s-a preaslăvit. Bucură-te sămânța cea bună cu rod însutit. Bucură-te a nemuritoarelor bucurii veșnică moștenitoare. Bucură-te a nevăzuților vrăjmași biruitoare. Bucură-te, raza mult luminoasă a tainicului soare! Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irina, preanțeleaptă fecioară! Văzând tatăl tău, împăratul Licinius, frumusețea cu care înfloreai, ți-a ridicat un turn și acolo, cu mare grijă, ca pe un crin prea frumos te creștea, dar tu, înțeleaptă fecioară, cunoscând acolo pe ziditorul lumii, i-ai cântat laudă, aleluia! Înțelegerea dumnezeiască a strălucit în inima ta, sfântă fecioară, când fericitul bătrân Abelian ți-a tâlcuit taina celor trei păsări și cu toată dorirea inimii te-ai supus proniei și dumnezeieștii chemări, pentru care, după cuvință, te lăudăm. Bucură-te, crin prea frumos, peste care Duhul Sfânt s-a odihnit. Bucură-te, trandafirul cel prea gingaș, care în mijlocul crinilor a înflorit. Bucură-te, strea prea luminoasă, care Biserica lui Hristos a iluminat. Bucură-te că pentru dragostea lui Hristos slava și bogăția cea muritoare ai defăimat. Bucură-te că spre veșnica slavă și bucurie cu mare sârguință ai alergat. Bucură-te că din toată inima pe minere Hristos l-ai iubit. Bucură-te că pentru dragostea lui în mare sfințenie ai viețuit. Bucură-te că pe adevăratul Dumnezeu cu mare îndrăzneală l-ai propovăduit. Bucură-te că pe mincinoșii Dumnezei foarte i-ai batjocorit. Bucură-te că sămânța cea bună în lume o ai semănat. Bucură-te că prin credință, nădejde și dragoste pe Hristos mirele tău l-ai urmat. Bucură-te că împreună cu fecioarele cele înțelepte în cămara nestricăciosului mire a intrat. Bucură-te, crin prea frumos, peste care Duhul Sfânt s-a odihnit. Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Puterea ziditorului a toate din frumusețea rânduierilor ai cunoscut-o, prea înțeleaptă fecioară, și foarte minunându-te de înțelepciune, de înțelepciunea cea neajunsă de minte ai strigat aleluia. Având tu, fecioară, dascăl pe fericitul bătrân Apelian și prin ale lui învățături primind lumina, nu ai ascuns-o sub obroc, ci prin propovăduirea adevărului, pe mulți de la slujirea de idol i-ai chemat, pentru care te rugăm primește această cântare.
Bucură-te că pronia celui prea veșnic pe tine spre lumină te-a chemat. Bucură-te că minunată chemare spre tine s-a arătat. Bucură-te că trei păsări spre tine au venit. Bucură-te că acele păsări taina vieții tale ți-au închipuit. Bucură-te că și corbul, cel cu șarpele în cioc, mâhnire și ispită ție îți vestea. Bucură-te că pe sufletul tău cel tare acesta nu-l înspăimânta. Bucură-te, mireasă logodită cu veșnicul împărat. Bucură-te că pentru dragostea lui multe necazuri ai răbdat. Bucură-te că prin a lui putere și dar pe corbul întunericului l-ai defăimat. Bucură-te, porumbița lui Hristos care pe șarpe l-ai călcat. Bucură-te, sfântă, slăvită, mare, muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Vii foarte spaimă și tulburare a cuprins inima împăratului Licinius, tatăl tău, când te-a auzit pe tine fiica sa de făimând pe mincinoșii săi Dumnezei, mărturisind mare îndrăzneală pe Hristos, adevăratul Dumnezeu și strigând, Aleluia! Auzită în vedenia somnului pe îngerul Domnului Irina, numindu-te pe tine în loc de Penelopii, și ai primit cu bucurie schimbarea numelui tău, urmând voii celui ce te-a chemat, pentru care și noi îți zicem așa. Bucură-te, fecioară aleasă de mirele cuvântului, bucură-te cea chemată spre nestricăcioasă nuntă, bucură-te că îngerul a fost trimis spre a ta chemare, bucură-te că și numele tău ți l-a schimbat spre a multora mirare, bucură-te că prin schimbarea numelui lui Petru te-ai asemănat, bucură-te că Timotei, preotul, taina credinței te-a învățat. Bucură-te că acest bătrân apostol pe tine te-a botezat. Bucură-te că prin sfătuirea Dumnezeescului Timotei, adâncul învățăturilor tale s-a luminat. Bucură-te că de la sfințitul preot binecuvântare ai luat. Bucură-te că după luminare și noaptea într-o rugăciune petreceai. Bucură-te că pe mirele Hristos îl slavosloveai. Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Stea înțelegătoare de dimineață te-a arătat, sfântă fecioară, multe suflete luminând și către soarele dreptății povățuindu-le, le-ai învățat, ai cântat lui această laudă, Aleluia! Văzând vechiul vrăjmaș al firii omenești că prin tine aleasă fecioară din multe cetăți și inima va fi alungat, se împotrivea ție spre a nu intra în cetatea Macedoniei, iar tu, cu arma crucii întrarmându-te, veneai. Auzi-ne și pe noi care cu smerenie te lăudăm. Bucură-te că din turn, pogorându-te spre cetate, ai plecat. Bucură-te că în cetatea Macedoniei cu mare cinste ai intrat. Bucură-te că diavolul, văzându-te foarte, a strigat. Bucură-te că tu, cu puterea lui Hristos, l-ai certat. Bucură-te căci cu numele lui Hristos l-ai legat. Bucură-te că cine ești l-ai întrebat. Bucură-te că după ce a spus cu hotărâre, i-ai poruncit. Bucură-te că din cetate cu puterea lui Hristos l-a izgonit. Bucură-te că diavolul, văzându-se biruit, a fugit. Bucură-te că asupra ta alte rele au neltit. Bucură-te că și tu cu pavăza credinței te-ai întrarmat. Bucură-te că toate uneltirile lui foarte le-ai sfărâmat. Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Mărturisit ai cu mare drăzneală numele lui Hristos înaintea împăratului Licinius, tatăl tău, și arătându-i a sa rătăcire, l-a învățat pe el a cânta lauda adevăratului Dumnezeu, Aleluia! Strălucita mai mult lumina adevărului în inima maicii tale, împărăteasa Licinia, și a început a mustra pe împăratul Licinius pentru a sa orbire, iar el foarte mânuindu-se spre chinuire pe tine, fiica sa te-a dat, pentru care noi te întâmpinăm cu aceste cântări. Bucură-te că pentru a sa nedumerire pe împăratul Licinius l-ai mustrat. Bucură-te că pentru mărturisirea adevărului de tatăl tău la chinuri ai fost dată. Bucură-te că sub picioarele unor cai sălbatici ai fost aruncată. Bucură-te că a ta moarte de tatăl tău era așteptată. Bucură-te că în aceste munci cu suflet viteaz ai intrat. Bucură-te că prin unul din acești cai minune s-a arătat, bucură-te că dezlegându-se calul asupra împăratului cu furie s-a aruncat,
Bucură-te că mâna dreaptă a împăratului calul cu dinții a smuls-o. Bucură-te că din această rană împăratul mort a rămas. Bucură-te că acest cal a vorbit cu glas omenesc. Bucură-te că prin vorbirea dobitocului Dumnezeu s-a proslăvit. Bucură-te că porumbița lui Hristos calul pe tine te-a numit. Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irină, prea înțeleaptă fecioară. Vrând să arăți o porumbiță a lui Hristos nerăutatea inimii tale, ai făcut rugăciune cu multă căldură a inimii și ai înviat pe împăratul tămăduindu-i mâna lui, iar el, înviind cu 3.000 de oameni, a crezut în Hristos cântând, Aleluia! Arătatu-te-i, Sfântă Fecioară, cu mare îndrăzneală și înaintea împăratului Sedechie, care, după tatăl tău, luase împărăția și a lui necredință, tu, Fecioară, ai numit-o fără de lege, iar el, de furie, umplându-se cu felurite munci, pe tine te-a chinuit, pentru care te rugăm primește aceste smerite cântări. Bucură-te că în groapă cu șerpii te-a aruncat pentru mărturisirea lui Hristos. Bucură-te că dintre târătoarele veninoase cu puterea lui Hristos sănătoasă din groapă a ieșit. Bucură-te că ieșind de acolo pe nebunul împărat, cu ghiena l-ai îngrozit. Bucură-te că el ne suferi mustrarea foarte, s-a sălbăticit. Bucură-te că a poruncit cu fierăstrăul să fii tăiată. Bucură-te că fierăstrăul, sfărâmându-se, ai rămas nevătămată. Bucură-te că al fierăstrău muncitorii spre tăierea ta au adus. Bucură-te că și pe acela cu puterea lui Hristos l-ai distrus. Bucură-te că trupul tău cel curat cu al treilea fierăstrău l-au tăiat. Bucură-te că acum sângele tău cel feciorelnic pământul a adăpat. Bucură-te, Fecioară slăvită, mare muceniță, Irina prea înțeleaptă, Fecioară. Văzând păgânul împărat că a reușit cu al treilea fierăstrău să taie feciorelnicul tău trup, râzând a început a holi pe Hristos, iar tu înțeleaptă și vitează Fecioară în acele durere, slavă ai dat lui Dumnezeu Hristos cântând, Aleluia! Cu totul într-o mare frică și spaimă s-a întors bucuria împăratului atunci când, odată cu hula lui, tunete și fulgere din cer, s-au pogorât și pe mulți din cei necredincioși au omorât, pentru care și noi slăvim pe Dătătorul minunilor către tine, sluga sa cea înțeleaptă, zicem așa. Bucură-te că peste cei ce te tăiau cu fierăstrău pedeapsă de sus a venit. Bucură-te că deodată căzând la pământ rău au pierit. Bucură-te că nebunul împărat de frică fiind cuprins la palat a fugit. Bucură-te că piatra cea mare de pe pieptul tău au aruncat-o jos. Bucură-te că rana trupului tău s-a vindecat. Bucură-te că apoi de acolo de jos sănătoasă te-ai ridicat. Bucură-te că toate aceste minuni de cei ce erau de față au fost văzute. Bucură-te că prin a lor vedere 8.000 de suflete au crezut în Domnul nostru Iisus Hristos. Bucură-te că aceasta, văzând-o și nelegiuitul împărat, s-a tulburat. Bucură-te că de roata unei mori pe tine strâns te-a legat. Bucură-te că roata morii, oprindu-se nemișcată, a rămas. Bucură-te, sfântă slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă, fecioară. Toată adunarea poporului, văzând aceste minuni, cu furie s-a ridicat împotriva blestematului împărat, cu pietre asupra lui aruncând și strigând, mare este Dumnezeul Inei, și cântând, Aleluia! Ritoricească de laudă cântare se cade a aduce ție, sfântă mare muceniță Irina, căci multă vistierie duhovnicească într-un împăratul cerurilor ai adunat prin lumina propovăduirii tale. Dar noi, nepricepându-ne în loc de cele necuvincioase, prin sărace cuvinte, îți zicem așa, bucură-te că pe Sedechie împăratul l-ai rușinat. Bucură-te că și împotriva lui Sabeh împăratul cu rugăciunea te-a înarmat. Bucură-te că pe Sabeh și oștile lui cu orbirea i-ai lovit. Bucură-te că pe Sabeh tiranul împărat înfuriat foarte asupra ta s-a pornit. Bucură-te că pe tine legată în obez te-a băgat în închisoare. Bucură-te că acolo venind Hristos mirele tău te-a veselit cu a sa arătare. Bucură-te că fiica sa, Domnul, numindu-te foarte, te-ai bucurat. Bucură-te că după închisoare,
Cu ascuțite cuie picioarele tale păgânii le-au spart. Bucură-te că un sac de nisip în spate ai purtat, bucură-te că în picioare cu acele cuie cinci stadii de loc ai umblat. Bucură-te că în această călătorie tu pe Dumnezeu slavei îl slavosloveai. Bucură-te că pe îngerii Domnului împreună cu tine i-ai văzut pe când călătoreai. Bucură-te, sfântă, slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Văzând atotputernic cu toate chinurile tale și voind să facă izbăvirea ta roaba lui cea vrednică, a trimis un înger al său care, cu toiagul a despicat pământul și îndată a înghițit pe cei ce te chinuiau, iar tu, răbdătoare de chinuri, ai dat slavă lui Dumnezeu cântând Aleluia. Ziditorul tuturor zidirilor al celor simțite și a celor gândite, iarăși a trimis pe îngerul său spre ajutor ție, care, cu a sa venire, 10.000 din cei necredincioși cu năpraznică moarte au omorât, pentru care și noi slăvim pe Dumnezeul izbăvirii tale, pe tine te lăudăm așa. Bucură-te că îngerul Domnului pe împăratul Sabeh l-a pierdut, bucură-te că după a lui pierzare 10.000 de suflete în Hristos au crezut. Bucură-te că prin a ta rugăciune pe tânărul cel mor la viață l-a întors. Bucură-te că în cetatea Macedoniei 50.000 la Hristos ai adus. Bucură-te că Timotei, preotul, această mulțime a botezat. Bucură-te că din Macedonia spre cetatea Calliopia ai plecat. Bucură-te că acolo pe Numerian împăratul l-ai mustrat. Bucură-te că și acest tiran spre a te munci s-a pornit. Bucură-te că aici ai fost aruncată în trei boi de aramă încinsă. Bucură-te că și din aceste chinuri ai ieșit biruitoare. Bucură-te că în munci cu tine era mâna lui Dumnezeu cea tare. Bucură-te că prin al lui ajutor multora le-ai făcut spaimă și mirare. Bucură-te, sfântă, slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Împăratul veacurilor și Dumnezeu puterilor minunate, prea slăvite, a arătat că cel treilea bou de aramă în care se pregătea arderea și în care ai fost aruncată, pornindu-se din loc ca unul viu, a mers cale ca la jumătate de stadie și acolo, desfăcându-se bucăți, cu mare sunet pe tine slăvită, fecioară sănătoasă, jos te-a lăsat. Iar poporul aceasta, văzând și pe adevăratul Dumnezeu cunoscând, au strigat Aleluia. Duhovnicească făclie, cu multe raze în lume ai strălucit și întunericul slujirii de idol foarte l-ai risipit și mulțime mare de suflete ai adus la cunoștința Dumnezeului celui adevărat, pentru care cu credință te lăudăm zicând, bucură-te că îngerul Domnului a pierdut pe necredinciosul împărat Numerian, bucură-te că iarăși 10.000 de suflete s-au botezat, bucură-te că eparhului Babodan spre chinuire trimisă ai fost, bucură-te că acolo focul grătarului l-ai suferit pentru Hristos, bucură-te că din această chinuire sănătoasă cu darul lui Hristos ai scăpat, bucură-te că eparhul Babodan, cunoscând pe Dumnezeu cu mult popor, s-a botezat, bucură-te că după creștinarea lui Babodan la cetatea Memsvriei ai plecat, bucură-te că și acolo Savorie împăratul l-ai viruit, bucură-te că din a lui poruncă ostașii cu sabia te-au tăiat, bucură-te că Hristos viața pe tine din morți te-a înviat, bucură-te că în cetatea Memsvriei după înviere te-ai arătat, bucură-te că acolo Evanghelia lui Hristos 70 de zile ai predicat, bucură-te că văzând aceasta, Savorie împăratul cu tot poporul, crezând în Hristos, s-au botezat. Bucură-te, sfântă, slăvită, mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară. Vrând tu, o fericită fecioară, să cercetezi pentru ultima oară pe părinții tăi și mărturisind Memsevria și întorcându-te, vrând tu, o fericită fecioară, să cercetezi pentru ultima oară pe părinții tăi și părăsind Memsevria și întorcându-te în Macedonia, cetatea ta, ai găsit adormit pe fericitul tău tată și plângând, ai cântat lui Dumnezeu laudă, Aleluia. Cântare și slavoslovie aduce acum lui Dumnezeu Hristos mirele tău
în biserica sa cea biruitoare și în soborul fecioarelor celor înțelepte te veselești. Adu-ți aminte și de noi cei păcătoși și smeriți care ne rugăm cu umilință către tine, lăudându-te așa. Bucură-te că la Memservria puține zile ai viețuit, bucură-te că de acolo la cetatea ta ai venit, bucură-te că de acolo un nor pe tine te-a răpit, bucură-te că pe acel nor la cetatea Efesului ai sosit, bucură-te că acolo în liniște într-un Domnul te-ai sfârșit, bucură-te că într-un mormânt nou bătrânul Apelian pe tine te-a îngropat, bucură-te că a patra zi sfântul tău trup în mormânt nu s-a mai aflat, bucură-te că mirele tău cel fără de moarte pe pământ pe tine te-a preaslăvit, bucură-te că în cămara sa cea de mire pe tine mireasa sa te-a primit, bucură-te că pentru dragostea lui multe chinuri ai suferit, bucură-te că multe suflete cu învățăturile tale iluminat, bucură-te că pentru turma păstorului cel mare multe oi cuvântătoare ai adunat, bucură-te sfântă slăvită mare muceniță Irina prea înțeleaptă fecioară. O sfântă slăvită mare muceniță a lui Hristos Irina, auzi-ne pe noi păcătoși și smeriții cei care alergăm cu credință la tine. Fii mijlocitoare pentru noi nevrednici care prin tine cerem ajutorul lui Dumnezeu. Ajută-ne nouă prin sfintele tale rugăciuni la vremea sfârșitului nostru și în ziua judecății de apoi, ca fiind mântuiți împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu în veci și în vecilor. Aleluia! O sfântă slăvită, mare muceniță a lui Hristos Irina, auzi-ne pe noi păcătoși și smeriții cei ce alergăm cu credință la tine. Fii mijlocitoare pentru noi, nevrednicii, care prin tine cerem ajutorul lui Dumnezeu. Ajută-ne nouă prin sfintele tale rugăciuni la vremea sfârșitului nostru și în ziua judecății de apoi, ca fiind mântuiți împreună cu tine, să cântăm lui Dumnezeu în veci. Aleluia! O sfântă slăvită, mare muceniță a lui Hristos Irina, auzi-ne pe noi păcătoși și smeriții, cei ce alergăm cu credință la tine, fii mijlocitoare pentru noi nevrednicii, care prin tine cerem ajutorul lui Dumnezeu. Ajută-ne nouă prin sfintele tale rugăciuni, la vremea sfârșitului nostru și în ziua judecății de apoi, ca fiind mântuiți împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu în veci. Aleluia! Îngerilor, asemănându-te cu curăția și cu râvna, apostolește, te-ai nevoit pentru dragostea mirelui tău Hristos. Multe necazuri și ostenele ai răbdat și cu dumnezeiescul dor după el ai murit, pentru care și noi, smeriții, cu evlavie pe tine te lăudăm așa. Bucură-te, mlădiță cerească din vlăstarul lui Hristos, bucură-te, vlăstarule tânăr cu rod prea frumos, bucură-te, sămânță aleasă și mult roditoare, bucură-te, porumbiță sfântă și mult cuvântătoare, bucură-te a multor suflete rază de mântuire, bucură-te, curată și blândă mielușa din turma lui Hristos, bucură-te că învățăturile tale multora au fost de folos, bucură-te că prin strălucirea vieții tale Hristos s-a proslăvit, bucură-te sămânța cea bună cu rod însutit, bucură-te a nemuritoarelor bucurii veșnică moștenitoare, bucură-te a nevăzuților vrăjmași biruitoare, bucură-te rază mult luminoasă a tainicului soare, bucură-te sfântă slăvită mare muceniță, prea înțeleaptă fecioară. Cu veselie duhovnicească să prăznuiască astăzi biserica lui Hristos, cea dremăritoare pe făclia cea mult luminoasă pe sfânta slăvită fecioară Irina, care, prin strălucirea faptelor și a cuvintelor ei, multora s-a făcut lumină, pe care, lăudându-o cu evlavie, așa să-i strigăm. Bucură-te, slăvită mare muceniță Irina, prea înțeleaptă fecioară! Doamne Iisuse Hristoase, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută, prieteni! Să aveți o zi așa cum vă doriți!